Doamne, deci credeți-mă, mă gândesc cât de proastă am putut să fiu și îmi punea, gândiți-vă că toți anii ăștia am auzit în continuu numai ești nebună, e numai în capul tău, ești prea sensibilă, exagerezi, în continuu și credeam la un moment dat că poate exagerez eu și e doar în capul meu și el nu face nimic și că astea sunt chestii normale și că îl provoc eu și că e vina mea că îl provoc. Nu vă imaginați, nu sunt perfectă. Am zis asta de nenumărate ori și o să zic în continuare, nu sunt perfectă, dar de fiecare dată încerc să comunic deschis, să vorbesc calm. Nu sunt genul de persoană care să se certe. Rare ori pot să mă scos din starea aceea și să încep să țip, să vorbesc urât sau ceva. Înjurăturile iarăși erau la ordinea zilei. Ieșeam cu prieteni comuni care v-am zis că au asistat la multe înjurături. Și mă înjura de față cu ei. Și după îmi zicea că, da ce ataci, că glumeam și eu. Mă simțeam penibil, credeți-mă, mă simțeam ultimul om. Iarăși, clipurile pe care le-ați văzut voi cu i-am pus silicoane, i-am cumpărat mașină, nu sunt adevărate. Silicoanele sunt puse din banii mei, strict din banii mei. Mașina este cumpărată din banii mei, mi-a trimis și mama mea bani. Părinții mei mi-au trimis bani. Se pot dovedi lucrurile acestea. Singurul lucru cu care am vrut să mă ajute a fost cu mașina să găsească el o mașină ok pentru că nu mă pricep. N-a putut să-și dea nici măcar 2 secunde din viața lui să se uite să fie o mașină ok. Atât voiam. Doar timpul lui să zică, mă, uite, este ok mașina asta, nu lua altceva. În momentul de față să știți că mie nici măcar pe piese nu mai vor să-mi cumpere mașina asta. Nu o vor, nu o vrea nimeni. Este o mașină pe care am dat o sumă măricică de bani. Bani la care eu țineam, pentru că sunt o persoană care încearcă să nu cheltuie aiurea, pentru că așa am fost învățată. În momentul de față, eu nici măcar nu pot să vând mașina respectivă, nu vrea să-mi o ia nimeni, nu mai pornește de 2 ani de zile. Dacă asta înseamnă că am fost pe interes, ok. L-am ajutat în tot, l-am pus pe primul loc, a fost familia mea, am încercat să îl ridic cât de mult am putut și m-am umilit în toate clipurile lui ca el să facă bani. Da, într-adevăr, am mai ieșit în oraș și plătea el masa când ieșeam în oraș. Dacă asta înseamnă că sunt pe interes, ok, sunt pe interes atunci, cum vreți voi să ziceți. Și când am fost în vacanțe, mai încercam să plătesc eu de fiecare dată. De exemplu, ultima cazare din Elveția a postat vlog, puteți să vedeți la el pe canal. I-am spus, nu lua o cazare atât de scumpă pentru că nu are sens. Important este să ne simțim bine. Am încercat de fiecare dată să explic că nu vreau o cazare scumpă sau ceva. Și el după lua cazarea respectivă și îmi scotea ochii și zicea că uite, pentru tine am făcut asta. Ca să înțelegeți care a fost vacanța mea. S-a jucat non-stop pe PS, nu m-a băgat în seamă. Am gătit sarmale, nu i-au plăcut, a zis că sunt nașpa, că sunt cu carne de vită și a fost să-și cumpere Rolex. Aia a fost toată vacanța mea. Prefer să stau lângă o persoană care nu are bani așa și să stăm într-o cazare ieftină, dar să mă simt bine, să văd locuri, să mă bucur de tot ce e în jurul meu, decât să stau lângă o persoană care mă jignește, mă înjură, mă lovește, nu dă 2 bani pe mine, nu-mi dă atenție, nu face absolut nimic. Ca să înțelegeți, eu cea mai frumoasă amintire cu el este asta. Când am fost în Franța, mi-a cărat trollerul. A fost prima oară când mi-a cărat trollerul. Atunci, pentru mine, a fost, nu știu să înțelegeți, am văzut ca pe gestul suprem, că nu mă minte, că mă iubește. Nu înțeleg, credeți-mă că înainte eram foarte supărată, am avut, imediat după despărțire, am avut o perioadă în care nu puteam să mănânc, am și slăbit foarte mult, am slăbit 4 kg în 3 zile, îmi cădeau pumni de păr din cap și nu înțelegeam pentru că m-a făcut cu capul, pentru că se jura că mă iubește, dar în același timp comportamentul lui spune altceva. Mă făcea să cred că este vina mea că se comportă el așa. Mă făcea să cred că tot ce-mi doresc eu, adică respect și iubire, sunt chestii cringe și chestii exagerate și că nu există așa ceva într-o relație și că oamenii normali nu fac asta. Acum sunt bine, sunt cât se poate de bine, am realizat absolut tot ce mi-a făcut, nu mai sunt prinsă în acea bulă, mă bucur că am scăpat și îi mulțumesc lui Dumnezeu din tot sufletul meu. Eu sincer cred, ca să înțelegeți, acum o lună de zile eram acasă, în fosta casă unde stăteam cu el, plângeam, eram foarte supărată și m-am rugat din toată inima mea să mă ajute cumva să ies din situația asta, pentru că nu puteam să plec. Nu eram în stare să plec, nu eram capabilă să plec, știam că nu este ok nimic din ceea ce mi se întâmplă și nu puteam. Recunosc că eram slabă și nu puteam să plec. Și eu cred că ceea ce s-a întâmplat
s-a întâmplat pentru că eu m-am rugat atunci și Dumnezeu m-a ajutat cu toată chestia asta. Melodia pe care am scos-o, ca să înțelegeți, prin clipul respectiv am vrut să arăt printr-un mod finuț, elegant, ce s-a întâmplat. De asta am și scos melodia respectivă. Din păcate n-am putut să mai tac și a trebuit să fac acest clip. Vă rog, nu mă judecați, este tot ce-mi doresc. Nu vă duceți să-i dați cu hate, nu are sens. Nu merită. Și mă bucur că sunteți aici pentru mine. Vă mulțumesc pentru toate mesajele frumoase pe care le-am primit. Să știți că le-am citit pe toate și le văd. Și datorită vouă sunt mai bine acum. Atât. Altceva nu mai am ce să zic. Dacă vă place de mine și vreți să mă susțineți în continuare, abonați-vă la mine, pentru că o să vreau să postez cât mai mult și o să postez lucruri cât mai reale, pentru că de fiecare dată am fost reală în online-ul ăsta. Dacă am ascuns ceva, am ascuns pentru că am vrut să protejez oameni, dar nu mai fac asta, nu mai tac. Nu o să mai vedeți așa ceva. Mă puteți întreba ce vreți, vă răspund cu cel mai mare drag. M-ați văzut că sunt cât se poate de asumată. Dacă vreți, vă rog din suflet, ascultați și melodia, postați-vă pe ea, pentru că pe mine mă ajută enorm și mă face să continui în tot ceea ce fac și credeți-mă că mi-ați face cea mai mare bucurie. Vă pup și aveți grijă de voi. Și dacă vreți să vă zic și fix cum ne-am despărțit absolut toată povestea, o să vă zic și toată povestea dacă vreți să aflați. Încă o dată vă pup și aveți grijă de voi.